O, Doamne, Dumnezeul meu, eu știu că fericirea mea este să te iubesc pe tine din tot sufletul meu, din tot cugetul meu, din toată inima mea și să împlinesc voia ta cea sfântă. Îndreptează, Doamne, Dumnezeul meu, sufletul meu și umple inima mea. Vreau să fac voia ta, căci tu ești ziditorul și Dumnezeul meu. Păzește-mă, Doamne, de mândrie și de iubirea de sine. Înțelepciunea, smerenia și fecioria sa să-mi frumusețeze chipul meu. Trândăvia nu este pe placul tău și naște patim. Dă-mi, Doamne, dorință și putere de muncă și binecuvintează toate faptele mele. Tu ai poruncit, Doamne, oamenilor să trăiască în căsnicie cinstită. Te rog, Doamne, învrednicește-mă și pe mine, Sfinte Părinte, de această chemare sfântă, nu pentru împlinirea poftelor mele, ci pentru împlinirea voinței tale, căci tu însuți ai spus: nu este bine să fie omul singur. Și i-ai dat femeie într-un ajutor și i-ai binecuvântat să crească și să se înmulțească. Auzi această rugăciune, Doamne, pe care o înalți ție din adâncul inimii mele. Dă-mi, Doamne, un soț cinstit și binecredincios, pentru ca împreună, în înțelegere și iubire, să te slăvim, mult milostive, Doamne, în numele Tatălui, al Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Îți mulțumesc cu recunoștință pentru împărtășirea acestei rugăciuni și mărturisirea lui Dumnezeu aici și acum. Abonează-te și distribuie, like și share această rugăciune și acest canal tuturor celor ce trăiesc în Dumnezeu cel adevărat. Înmulțește iubirea și lumina pretutindeni în univers. Așa să ne ajute și să ne binecuvinteze bunul Dumnezeu. Amin.